Nu pot să dorm, iar îmi fac 1000 de scenarii în cap. Dacă scenariul nu include o invazie extraterestră, te stresezi degeaba. Ștefan, fii serios. Maria, ce te frământă? Viitorul. Mi-e teamă că nu o să reușesc să trec peste problemele de acum. E o vorbă. Îngrijorarea e ca un scaun balansoar. Te ține ocupat, dar nu te duce nicăieri? Exact. Maria, Dumnezeu ne-a promis că ne dă putere pentru ziua de azi, nu pentru grijile de mâine. Ai dreptate. Cred că încerc să controlez lucruri care nu mă aparțin. Lasă controlul în mâna lui. Acolo unde se termină puterile tale, începe harul său. M-am liniștit enorm. Parcă mi s-a luat o piatră de pe piept. Mulțumesc!